Să mă crezi pe cuvânt, aici e cel mai frumos loc de pe pământ. Aici sunt liber să fiu cine sunt. Am avânt și cânt și râd și plâng și strâng din dinți, că noi pășim în iad ca sfinți. Și dacă zici că noi iubești, atunci tu minți. Trebuie să fiți cum vreți să fiți, citiți, iubiți, loviți și stiți, nenorociți. Sunteți de aici, stați pe aici, o mână sus dacă vrei să mori aici. Grasul X, un fel de Tudor Gheorghe. Nu vreau politică, eu nu cred în vorbe, nu cred în bombe, eu cred în tobe. România e în probe, mai calzi ca niște sobe. Latin, domnule, revoluție. Uite ce e, la mine în România totul e invers, bre. Ne îndreptăm spre țările calde, pentru că poate punem bani deoparte. State, le civilizate sunt neinteresate.